Să vă rog să ne strângem un pic mai aproape aici, să nu stăm așa cu spatele la invitați. Dacă cei din partea stânga mea, să rog frumos să vină în zona centrală. Colegii mei de la echipa de suport, o să rog frumos pe cei care mai sunt pe coridoare și vor să participe la această masă rotundă să introduceți în sală. Da, așa se face microfonie. Mulțumim echipei tehnice pentru demonstrație. Bun. Bine ați venit la a patra manifestare din această sală. Este vorba de o masă rotundă televizată. Este transmisă live pe online. Este un proiect la care lucrăm. Să lansăm în curând o televiziune online, tot în cadrul proiectului Business Days și facem practic primele teste. Mulțumim frumos pentru că ne-ați acceptat această invitație. Suntem la concurență cu alte 4 workshop-uri. O parte dintre voi ați fost și ați văzut ce înseamnă acolo. Din păcate nu avem altă sală mai mică în care să ne încadrăm, pentru că sunt workshop-uri peste tot, motiv pentru care această sală pare un pic mai goală acum decât este în mod normal. Dar cu siguranță cei care ne urmăresc online o să întregească lista celor care vor auzi ceea ce aveți de spus, iar ceilalți care sunt acum la workshop-uri vor putea privi această înregistrare în curând pe site-ul nostru timișoara.businessdays.ro. Mai mult de atâta, la finalul acestei mese rotunde, practic, în care încercăm să răspundem la 3 întrebări pe care o să vi le formuleze Andreea, vom încerca să definim ce înseamnă noua paradigmă economică și modul în care această paradigmă economică influențează comportamentul, modul de gândire și mai ales modul în care managerii și antreprenorii iau decizie astăzi. Marius, unde consideri tu că... Asta fiind zise, aș vrea să începem dând cuvântul invitațiilor noștri de la Uprise, pentru că așa este în program. Ei fac o mică introducere, un fel de punte între lansarea de carte care a fost. Am intitulat această masă rotundă, practic, provocări strategice pentru manageri și antreprenori, ca ultimul capitol din cartea domnului Vasile Iuga. Și o să vă rugăm frumos pe domnul Dan Iancu și pe domnul Bogdan Belciu să vă spuneți punctul de vedere legat de cum vede o firmă de consultanță și de audit, practic, această nouă paradigmă economică. Cum va schimba ea comportamentul antreprenorilor și managerilor și mai ales la ce anume să ne așteptăm. Bogdan? Da, deci după, cum spuneam și în cursul prezentării anterioare, apropo de carte, considerăm că economia românească până în anii 2007-2008, practic, a trecut într-o perioadă de creștere poate un pic prea rapidă, care s-a manifestat practic în toate industriile și care ne-a dat un sentiment de optimism poate mai mare decât era cazul. Criza a făcut ca situația economică deja extrem de competitivă să devină un pic mai acută. Deci mai multe companii acționând în contextul unei cereri scăzute s-au confruntat cu o situație dificilă. Problemele care au trebuit să se schimbe sunt, pe de o parte, schimbarea de strategie și orientarea către o eficiență economică, o eficiență operațională, care probabil că o să continue și în anii următori. Deci, criza, într-o oarecare măsură, ne-a readus pe niște baze economice mai stabile și probabil că trendul acesta va continua și în anii următori. Mulțumim frumos, Bogdan. Dan? E pornit. Da. Nu pot să fiu decât în asentimentul lui Bogdan. Deci, ca să-l parafrazez pe Warren Buffett, numai când se retrag apele îți dai seama cine nuată în pielea goală. Cred că criza
ne-a oferit această perspectivă. Am văzut care au fost firmele sănătoase cu un model robust de dezvoltare și care au fost firmele care doar au speculat un moment de creștere al pieței. Din punctul meu de vedere, cred că ne aflăm la un moment de răscruce, moment care probabil că firmele care au supraviețuit și au profitat de aceste oportunități, între ghilimele, generate de criză, vor avea un avans considerabil pe piață în perioada următoare. Mulțumim frumos! O să facem un tur al mesei, o să vă rog pe fiecare dintre voi să vă prezentați foarte pe scurt, pentru că din păcate nu au fost aduse toate aceste tablițe de prezentare din sălile de workshop-uri și nu aveți toți în față. O să vă rog fiecare foarte pe scurt cine sunteți, ce companie reprezentați, în maxim câteva cuvinte. O să începem cu Dan și... Mă numesc Dan Iancu, sunt partener în cadrul Departamentului de Consultanță al firmei PricewaterhouseCoopers România. Bună ziua, mă numesc Anca Ioan, fost consultant, managing partner pentru Roland Berger timp de 10 ani, după aceea CEO Țiriac Holdings, actualmente director executiv grupul de firme exclusiv Agroline, fosta Aton Transilvania. Bună ziua, Marius Ghenea numele meu, sunt antreprenor în serie și business angel. Sunt de asemenea implicat în mai multe programe legate de dezvoltarea antreprenorială, School for Startups, Venture Connect. Sunt președinte al Asociației România Magazinul Online și unul dintre lei din Arena Leila. Bună ziua, numele meu este Ioana Hațegan, sunt managing partner al biroului de avocatură Hațegan. Facem consultanță juridică de afaceri în Timișoara, sediul principal în Timișoara, dar operăm național de circa 8 ani de zile. Bună ziua, Cristian Onețiu, unul dintre fondatorii LifeCare. Fratele meu e mai timid și nu prea iese în lumina reflectoarelor. Mă bucur că sunt aici. Felicitări, Loții, pentru inițiativă. Radu Rimeca, clusterul de energie regenerabile Rosenc și vicepreședinte al Camerei Gazda dumneavoastră. Ovidiu Toader, PFL România. Răzvan Ogărcin, reprezint firma AIMS România și Dale Carnegie Training România. Horea Zaha, sunt directorul general al grupului de firme Banat Bun. Cristian Secoșan, sunt director CEO Siemens România. Lilia Murelia Testa, ING Bank Timișoara, de fapt ING Bank România, divizia corpului. Florentin Banu, Banu Invest, ex-Joy, ex-Actima. Mircea Țiplă, CEO Edi Group, cel care deține printre altele cel mai mare transportator din România, Edi International Expedition. Bogdan Belciu, partener PricewaterhouseCoopers România. Mircea Varga, CFO, grupul Macon, cel mai complex producător de materiale de construcții din România. Bună ziua, Florian Ghibocor, RD Grupul de General, momentan ocup poziția de economist șef. Eu îmi place să cred că sunt doar un simplu economist. Bună seara, Felix Daniliuc, sunt director general Raiffeisen Leasing. Mă bucur să vă spun că anul acesta împlinim 10 ani de când încercăm să oferim soluții de leasing pentru piața din România. Mulțumesc! Mulțumim frumos! De aici o să rog pe Andreea să preia coordonarea mesei rotunde. Urmează 3 întrebări. Fiecare dintre voi este rugat să răspundă în maxim 1 minut. Andreea? Ok, mulțumesc frumos. Ca să facem o trecere între prezentarea de mai devreme în prezentarea cărții Pricewaterhouse în legătură cu câștigătorii următorilor 10 ani și masa rotundă de acum, aș citi ceea ce spunea Vasile Iuga în Formule de succes pentru următorul deceniu. Spunea așa: economia României a fost afectată de criza financiară globală, cu o întârziere de aproximativ 1 an față de economiile dezvoltate, dar efectul a fost mult mai puternic, pentru că noi am avut o creștere economică nesustenabilă, mult peste media europeană, înregistrată în perioada premergătoare crizei și care creștere nesustenabilă a fost generată de explozia consumului prin creditare.
Așadar, dacă ar fi să ne uităm la locul în care suntem acum, ne aflăm cumva în momentul în care ne pregătim să ieșim dintr-o criză care pentru noi a fost mult mai dură decât probabil cea din economia europeană. Și în acest moment mai avem un mare dezavantaj, dacă vreți, și anume faptul că noi n-am mai trecut până acum printr-o criză de genul acesteia și ieșim din ea cu câteva întrebări care probabil că vor stărui foarte mult timp în mințile celor care conduc, dețin afaceri sau conduc oameni sau care sunt cumva implicați în mediul de business. Iar cele 3 întrebări la care o să răspundem în această după-amiază cu ajutorul dumneavoastră sunt următoarele. Ce este de făcut diferit față de ceea ce făceam în 2008 pentru a avea succes pe termen lung? Deci, practic, ce comportamente, ce feluri de a gândi, ce feluri de a face lucrurile se schimbă în acest nou context, pentru că suntem într-un context nou. Cum ne vom putea asigura sursele de finanțare pentru a ne susține afacerile, știut fiind că banii se împuținează și devin mult mai scumpi pe termen lung, deci nu e o tendință de moment, banii vor fi mai puțini și mai scumpi de acum încolo. Și care sunt provocările, dar și oportunitățile pe care le vedeți în anii care urmează. Vorbeam puțin mai devreme cu Florian apropo de aceste întrebări, sigur că da, ele sunt întrebări care putea fi, la care răspunsul s-ar putea regăsi în câte o carte pentru fiecare dintre ele. Dacă ar fi să ne uităm la ce trebuie să facem diferit față de ce făceam în 2008, probabil că am putea să facem un volum întreg din asta. Dar vom încerca să schițăm practic cele mai importante linii la care fiecare dintre dumneavoastră se gândește apropo de aceste întrebări, iar marele nostru avantaj în această după-amiază este că avem o gamă întreagă de industrii reprezentată, o gamă întreagă de dimensiuni, de companii, atât antreprenori cât și manageri, oameni care vin din experiențe foarte diferite și cu foarte multe lucruri acumulate. Așadar, pentru a defini puțin despre ce nouă paradigmă vorbim despre un mediu în care schimbarea devine o constantă, adică viteza cu care lucrurile se întâmplă este un lucru cu care va trebui să ne obișnuim, în care va trebui să dezvoltăm o mult mai mare capacitate de adaptare și o mult mai mare empatie și apropiere apropo de relațiile pe care le stabilim și de asemenea acceptarea spiritului asociativ, așa cum spune Laszlo, ca o componentă esențială a succesului pe termen lung. Deci cam acestea sunt cele 4 dimensiuni care au fost sintetizate pentru discuția noastră de astăzi și ca să amintesc un pic regulile, am să vă rog, nu o să răspundem întotdeauna în ordinea în care vă aflați la masă ca să putem să facem discuția un pic mai interactivă, dar ce am să vă rog este să încercați să vă încadrați în 1 minut pentru fiecare răspuns. Știu că e complicat, am să vă rog să încercați să faceți asta. Ok, și aș vrea să plecăm, să răspundem, să începem cu prima întrebare pe care am să o amintesc și care spune în felul următor. Care sunt lucrurile diferite pe care trebuie să le facem azi față de cele pe care le făceam în 2008 ca să ajungem să avem în continuare succes? Și aș vrea să începem într-un mod care mi-a venit acum în minte, și anume să începem din zona de antreprenoriat. Cristian, dacă ai putea să ne spui ce îți vine în minte la această întrebare? Prima dintre ele este ce e de făcut diferit, nu? Da. Am 1 minut și sper să mă încadrez. Da. Eu mă uit la criză, auzindu-te pe tine, și cred că e o criză într-adevăr, dar e o criză de mentalitate, dublată de o criză financiară care a afectat prin mentalitatea stricată economia, dar poate finanțiștii au altă părere. Îmi spuneai că a urmat o bombă a acreditării, dar din cifre arată că totuși românii nu s-au îndatorat atât de mult pe cât occidentalii și totuși au ieșit mai repede, ceea ce nu spune decât că am avut o clasă de antreprenori lacomi și o clasă de muncitori, zic muncitori, începând de la oricine care nu e antreprenor și nu în sensul peorativ, ci cei care executau leneșă. Așa că dacă ne uităm, din perspectiva mea, dacă mă uit puțin în urmă, poate că ar trebui să curățăm niște lucruri din comportamentele noastre deviate, să învățăm cu adevărat, pentru că orice Deci criză... ar trebui să fie diferit la felul în care abordăm... Cred că antreprenorii ar trebui să privească afacerea într-un mod mult mai de departe, mult mai de sus, începând să creeze comunități, nu să urmărească doar un singur rând din P&L și anume net profit,
Cred că mentalitatea asta nu mai funcționează și atunci când ei vor începe să creeze comunități, comunități a cărei satisfacții sau a cărei fericire să o măsoare, poate fericire e un cuvânt nespecific afacerilor, dar în afaceri suntem tot oameni și căutăm aceleași lucruri pe care le căutăm și în viața personală. Deci, din punctul meu de vedere, dacă antreprenorii vor începe să creeze comunități și nu business-uri, și tot ceea ce vor face va porni din misiunea pe care ei singuri au setat-o, cred că lucrurile vor fi mult schimbate și cred că oamenii care sunt, începând din management până toți ceilalți care sunt în zona executivă, dacă ar vedea antreprenorul altfel decât ca pe un vechi baron care vine și ia banii și pleacă și s-ar conecta la această misiune și ar adăuga valoare și ar pune la masa, ar pune la mijlocul mesei ce are el mai bun, cred că ar fi mult mai împlinitor. Poate e mult prea filozofică abordarea asta, dar eu cred că în momentele de criză, cu cât ne ducem mai mult în detalii, cu cât mai multe păreri diferite avem, cu cât ne apropiem de centru, de esența umană, cred că de acolo vine rezolvarea, da? Asta e doar părerea mea. Domnule Secoșan, dumneavoastră conduceți o companie mare. Credeți că întoarcerea către comunitate și umanizarea afacerilor și a corporațiilor e o soluție pentru viața de după criză? Sau care e soluția, ca să revin la întrebare? Dacă mă întrebați pe mine, cred că n-ar trebui să schimbăm nimic. Okay. Putem să facem ce am făcut și înainte, doar că trebuie să fim un pic mai atenți. Și orientarea asta înspre comunitate, mie mi se pare un lucru firesc și normal, pe care trebuie să-l facem. L-am făcut și trebuie să-l facem și de acum înainte. Problema cu criza a fost și poate colegul Dan Iancu a spus mai devreme că au rămas companiile sănătoase. Nu, din păcate au murit și multe sănătoase, așa cum se întâmplă să mori sănătos, pentru că au fost trase după ele de cele bolnave. Deci orientarea către comunitate e normală. Ce altceva credeți că ar trebui să devină de primă importanță? Deci, așa cum am zis, trebuie să fim un pic mai atenți la ceea ce facem. În toate direcțiile, începând de la o chestie care nu-mi place să o spun, începând de la costuri, da? Costurile pe care ni le propunem și pe care le avem. Dar pornind exact de la învățămintele pe care le-am tras acum, în perioada asta de criză, să vedem în ce direcție sau ce a fost, de ce ne-a mers rău, ce ni s-a întâmplat. Mi s-a întâmplat că n-am avut cash, de exemplu. Ok, trebuie să fim mai atenți cum ne gestionăm cash-ul. Dar asta nu înseamnă că trebuie să ne schimbăm abordarea de business sau antreprenorială sau eu știu ce altceva. Ci doar să fim mai atenți la cum folosim resursele. Și doar trebuie să învățăm din ceea ce am trăit și să fim mai atenți la felul în care ne folosim toate resursele, de exemplu. Da? Poate sunt și altele. Florian, un banchier, ar spune că ce trebuie să facem diferit? Dificilă întrebare, se poate discuta mult pe tema asta. Cred că am putea să începem prin a analiza, dacă e posibil, care au fost slăbiciunile sistemului în ansamblu înainte. Când vorbesc de sistem, vorbesc de întreaga economie. Și probabil că nu veți fi cu totul de acord cu mine, dar putem să discutăm de slăbiciuni de natură umană, slăbiciuni de natură, ca să spun așa, alta decât umană. Mai întâi, nu am fost uniți. Asta a fost o mare problemă. Și nu doar din ce înseamnă 89 încoace. Nu am știut să fim unitari, nu am știut să ne susținem unii pe alții, nu am știut să... Cine sunt unii, cine sunt alții? Absolut fiecare de la această masă, din industria fiecăruia. Ceea ce am observat eu este că s-a alergat efectiv pentru rezultate, pentru profit, s-a uitat factorul uman, s-a uitat că capitalul uman este singura formă de capital care judecă singur și care poate să aleagă singur și prin urmare a ales și a alergat de colo-colo. Nu s-a putut consolida o afacere și din cauza acestei volatilități a capitalului uman, se știe prea bine. Apoi n-a existat încredere. Problema lichidității sau crizei de lichiditate este o falsă problemă. Să ne aducem aminte, au fost 2 programe de quantitative easing făcute în Statele Unite și tot nu sunt bani. Aceste programe înseamnă injecție de lichiditate și tot nu sunt bani. Problema nu este de lichiditate, nimeni nu mănâncă bani.
Nici nu e ca și pe vremea... Florian, ce ar trebui să facem diferit de acum încolo față de ce am făcut până acum? Cred că, în primul rând, trebuie să fim mult mai atenți la ritmul de dezvoltare. Ideea este că nu trebuie să ne temem dacă mergem încet, ci trebuie să ne temem dacă ne oprim. Ceea ce nu garantează că dacă vom alerga, vom ajunge mai repede sau mai sănătoși la punct. Deci ritmul. Cred că ritmul contează, pasul în care ne dezvoltăm. Vezi diferența dintre dezvoltare organică și dezvoltare accelerată. Ai spune sustenabil? Aș spune sustenabil. Ok, mulțumesc frumos. Dezvoltarea organică mi se pare mult mai sustenabilă, mai sănătoasă. Doamna Testa, ce credeți? De acum încolo va fi important comunitate, dezvoltare organică, accent pe folosirea resurselor, care-i părerea noastră? Părerea mea e că și înainte de 2008 s-au făcut foarte, foarte multe lucruri bine. Și lucrurile care au fost făcute bine trebuie analizate și în același timp analizate și ce nu s-a făcut bine. Pentru că cei care au făcut lucrurile bine le-au făcut conform unor reguli, în cunoștință de cauză, au trecut bine peste criză. Deci, o analiză a ceea ce a fost bine și ceea ce n-a fost bine trebuie făcută și nu neapărat pentru că a intervenit criza, dar în orice situație trebuie făcută. Microfon, luați. Unde sunt alea goale? Caprele de cel mai... Au mai fost niște... Alea goale. Nu știu la ce se referea, dar... Cred că ne-a făcut curioși. Am văzut de curând... Gata, am rezolvat-o. Am văzut de curând o secvență foarte interesantă, perfect. Aceeași secvență a fost același lucru, doar că cineva l-a avertizat pe cel care purta microfonul că a fost la baie și că toată lumea știe ce a făcut acolo. Și da, mi-a fost teamă să nu repetăm episodul. Ok? A făcut-o și Obama cu Medvedev, nu? Săptămâna trecută. Da. Da. După aceea, antreprenoriatul e un lucru foarte frumos și un lucru care trebuie, într-adevăr, e uman. Numai trebuie avut grijă la diferența între antreprenoriat și aventură. E o mare diferență să fii antreprenor știind niște reguli. Este foarte important să cunoști regulile jocului ca să poți să câștigi. Deci, eu aș pune accent și pe cunoașterea regulilor. Și antreprenoriat educat. Da, cunoașterea regulilor. Am învățat și am muncit. Am muncit și am învățat, pentru că nu putem spune niciodată că le știm pe toate. Și o experiență așa foarte, ca să nu generalizez și să trec și nici la exemple, stabilirea obiectivelor și e foarte important când îți stabilești un obiectiv să mergi spre el sau să țintești măcar spre el, chiar dacă nu ajungi întotdeauna acolo. Greșeli s-au făcut legate, s-au stabilit obiective, dar s-a deviat foarte mult de la obiective. S-a intrat în capcana, în mirajul oportunităților care nu întotdeauna erau cunoscute. De exemplu, un antreprenor care mergea bine compania să te apuci și să investești într-un domeniu pe care nu îl cunoști doar pentru că este un domeniu al oportunității, nu era sănătos. Ok, ca să rezum un pic, vorbim despre puțin mai multă instruire în zona antreprenorială, vorbim despre urmărirea unor obiective și despre grijă la diversificare. Absolut. Marius vorbea mai devreme despre nevoia de a educa puțin antreprenorii, că unii dintre ei sunt romantici. Ce crezi că va fi nevoie de acum încolo pentru succes? În ceea ce privește modificări sau schimbări, și eu sunt de opinia că, teoretic, cel puțin pentru aceia care au avut întotdeauna ca și obiectiv crearea de valoare, crearea de proiecte durabile, nu cred că trebuie nimic fundamental modificat, schimbat, doar pentru că vorbim de acest context de criză și pentru că vorbim de criză, să nu uităm totuși că spuneai că noi n-am mai fost niciodată în criză. Eu, de când mă știu, suntem tot într-o criză, așa. Aducem aminte de anii 90. E adevărat, a fost alt gen de criză, iar antreprenorii provoacă. Cât scădea PIB-ul românesc de la un an la altul, în anii 90, cu precădere în a doua parte a anilor 90. Care era inflația atunci? Superinflație. Exact. Devalorizarea monedei și așa mai departe. Deci dacă vorbim de acele momente, ele sunt, sau cel puțin prin această analiză pe cifre, reprezintă o criză mult mai amplă și mai profundă decât ce experimentăm acum, cu, eu știu, scăderi de 2% ale PIB-ului și după aia creștem cu 0,5%.
Deci ce va conta de acum încolo, după părerea ta? Cred că anumite lucruri care ar trebui făcute și pe care am văzut că antreprenorii încep să le facă mai bine sunt legate de o planificare mai atentă a pașilor pe care îi parcurgem. În același timp, o nevoie reală și oarecum un drum oarecum firesc spre focalizare, pentru că aici sunt de acord, una dintre problemele mari în perioada dinainte de 2008 a fost amăgiți cumva sau înșelați de faptul că existau numeroase oportunități în stânga și în dreapta. Foarte mulți antreprenori au diversificat fără rațiuni reale de a diversifica, fără să realizeze niște sinergii prin acele diversificări. Deci tot felul de diversificări nerelaționate care n-au făcut decât să umfle și mai mult, să zic așa, un balon care n-avea cum decât să se spargă, mai ales zona imobiliară și alte. Deci planificare și focalizare. Planificare și focalizare. Domnule Belciu, ce spune un consultant despre viitor, având în vedere tot ce ați auzit până acum? Ce contează? Cred că contează foarte mult să începem să gândim pe termen lung. În primul rând, comparăm două situații extreme. 2008 a fost un an foarte bun. Ultimii ani au fost niște ani relativ proști și România nu are o istorie foarte lungă. Mai vedem, tinde să comparăm cele două extreme și să tragem concluzii de pe această bază. Ne-am schimbat cu toții în mod oportunistic. Înainte cumpăram plasme ca și cum am cumpăra roșii, acum cumpărăm roșii ca și cum am cumpăra plasme. Deci cred că ar trebui să avem o abordare un pic mai constantă și cu o viziune pe termen lung, pentru a nu încerca numai să profităm de situația oportunistă atunci când e creștere mare sau a vedea numai răul. Și dacă ne uităm la absolut tot indicele de încredere a consumatorilor din România față de în alte părți, al antreprenorilor din România față de în alte părți, tindem să sărim prea mult de la un extrem la un extrem. Aud poate puțin nevoia de echilibru în ceea ce spuneți. Echilibru, o gândire pe termen mediu și lung și puțin mai mult strategie decât oportunism. Super. Mergem un pic acum într-o zonă care le-a văzut pe toate, le-a făcut pe toate. Ce spune un avocat despre lucrurile astea? Ce credeți că va conta din toată experiența pe care ați acumulat-o până acum? Și din cum vedeți viitorul? Da. Eu aș vrea să punctez faptul că, așa cum probabil că și dumneavoastră sunteți de acord la această masă și în sală, antreprenorul român are maxim 12 ani. Deci nu se apropie de majorat. Nu de majorat, de 14 ani, de vârsta la care ia buletinul. Pe pubertate. Excelent. Se apropie de pubertate. Pentru că pe primii 10 ani au fost destinați pentru unii pregătirii în vederea dobândirii statutului de antreprenor, iar pentru alții încercării mării cu degetul. Okay. Asta este părerea mea. Deci, și în principiu, dacă... Mulțumesc frumos. Sigur că există excepții, probabil că există excepții, dar aș vrea să nu intrăm într-o discuție cu Sana înainte să terminăm întrebările și răspunsurile de la masă. Din ceea ce eu am văzut, cam asta s-a întâmplat. Acum, noi prestăm un serviciu care se numește consultanță juridică în afaceri. Cu regret, trebuie să spun și în anul 2012 la această masă că ponderea companiilor românești în portofoliul nostru de clienți este extrem de redusă. Deși activitatea mea de cum să spun eu, aducere la cunoștință printre antreprenorii români cu privire la necesitatea acestui serviciu a fost extrem de intensă pe toată această perioadă. Din acest punct de vedere, eu sunt de acord că antreprenorul român are în continuare nevoie să fie, nu știu dacă educat e cuvântul cel mai potrivit, să fie conștient de faptul că nu trebuie să le facă pe toate, nu că nu poate să le facă, nu trebuie să le facă pe toate și este foarte important să se bazeze, să-și profesionalizeze activitatea, cum zic eu, și să se bazeze pe servicii profesionale acolo unde ele sunt necesare. Pe servicii profesionale de specialitate și
în sfârșit, pe cât posibil nișate pe segmentul de care are nevoie. Deci cumva să învețe să facă foarte bine ce face și pentru restul să aleagă alți oameni care știu foarte bine ce fac. Exact. Asta este mesajul meu. În general, business-ul se face în echipă, nu este un one-man show. Sigur că liderul este un model și va fi urmat, dar adevăratele business-uri se fac în echipă, nu se fac de unul singur. Și cu oameni profesioniști. Mircea Varga, ce e important din perspectiva ta? Ascultând cu mare atenție ce au spus toți antevorbitorii, dar gândindu-mă și la ce ne face pe noi diferiți ca economie față de economiile din Occident, cred că diferența o fac oamenii, seriozitatea și profesionalismul care acești oameni abordează fiecare situație în parte și cred că doar prin acest lucru putem să ajungem și noi la nivelul pe care alții l-au atins de mult. De fiecare dată încercăm să găsim soluții complicate, când soluțiile de fapt sunt simple, țin de noi, de fiecare, de comportamentul fiecăruia și cred că doar printr-un parteneriat, să-i spunem informal, între antreprenori, bănci, manageri, angajați, instituțiile statului, putem să schimbăm situația actuală și putem să facem ca lucrurile să fie mult mai bune decât au fost până acum și să ajungem și noi alături de celelalte economii din Uniunea Europeană și de ce nu din lume. Deci cumva sunteți împreună în ideea că ar trebui să învățăm să lucrăm împreună. Da. Domnule Dimeca, dumneavoastră conduceți o asociație, dacă nu mă înșel foarte tare, nu? Care este opinia dumneavoastră despre lucrurile esențiale de acum încolo? O să încep din perspectiva managerului, pentru că administrez o tipografia Grafoprint și am început-o din martie 90 și au trecut peste noi o grămadă de valori. Și foarte bine spunea cineva aici că am avut și perioade de inflații exagerate și cursuri de valutar dat peste cap. Dar ce s-a întâmplat în ultima vreme, de fapt, a fost un examen în care ai văzut realitatea mult mai dură decât era până atunci ți era prezentată. Iar modalitatea noastră de a gândi, probabil la un dat a luat-o prea vertiginos pe spirala pozitivă și deodată ne-am trezit pe o spirală negativă. Și n-am găsit echilibru. Adică ne-am dus în echilibru, noi căutăm un echilibru. Extremele de care vorbea mai devreme domnul Belciu. Amplitudinea este mult prea mare și sigur că trebuie să găsim că starea de echilibru o succesiune de stări de dezechilibru. Iar elementul esențial pentru noi e să fim mai maturi, mai focalizați, să acceptăm că nu ne pricepem la toate și să luăm experți și să știm de fapt la cine apelăm, pentru ce apelăm, să ne uităm în ograda noastră, pentru că să știți că, paradoxal, cu toate că forța de muncă a fost mai captivă decât anterior, pentru că salariile n-au crescut cum au crescut anterior, a trebuit să fii foarte atent cu echipa care ai avut-o, să o motivezi, menținând-o la un salariu câțiva ani buni și uneori chiar introducând niște obiective care i-au făcut să aibă salariile mai mici ca înainte. Și ce credeți că trebuie să se întâmple de acum încolo din perspectiva oamenilor, a salariaților? Formarea echipei și modul deci investiția în resursa umană și chiar dacă nu neapărat faci traininguri, te duci o săptămână cine știe unde, dar în interiorul organizației să există o comunicare mai bună, apropo și de informațiile care sunt vitale ale firmei, ca să le cunoști angajații, că altfel ajungi la fiecare și cunoaște numai interesul lui și de fapt nu interesul pe termen lung al companiei. Ok. Daniel, cu perspectiva unui consultant, nu? Voi vedeți în fiecare zi o grămadă de exemple, lucrați cu o grămadă de oameni. Am vorbit de comunitate, de profesionalizare, de investiția în oameni, de lucrat împreună. Care e perspectiva ta? Ce va fi important? Părtășesc cam perspectivele menționate până acum, deci aș pune într-un limbaj de non-consultant. Cred că ne trebuie ceva mai multă răbdare. Circula un banc de mult că făt frumos creștea într-un an cât alții în 10 și a murit la 7 ani. Deci ar trebui să acceptăm faptul că ne maturizăm la 20 de ani, suntem probabil foarte performanți undeva la 40, ne pensionăm la 60. Și asta aș lega un pic și de sustenabilitate. Haideți să privim business-ul ca un obiectiv pe termen ceva mai lung. Haideți să nu exploatăm oamenii
ca să obținem rezultate imediate. Haideți să ne schimbăm perspectiva, să investim în oameni pe termen lung. La fel, salariații ar trebui să privească afacerea ca o afacere pe termen lung și poate să urmărească o carieră în interiorul organizației mai degrabă decât să schimbe locul de muncă din 6 luni sau din an în an. Deci cam în deci răbdare. Ideea asta. Perspectivă puțin mai lungă. Răbdare, sustenabilitate. Ok, mulțumesc. Răzvan, voi lucrați cu oameni. De altfel, v-ați și schimbat în ultimul timp imaginea și sloganul vostru este artizan de menire, nu? Da. Ce crezi, apropo de ce ai auzit aici, legat de oameni și de viitor? Cred că e, dintr-un anumit punct de vedere, reconfortant că a venit și vremea lor. Noțiunile astea de capital uman și de resursă umană, eu am o problemă și cu folosirea termenului capital și cu folosirea termenului resursă când e vorba de oameni, pentru că ei creează și capitalul și resursele până una alta. Dar crezi în această idee că viitorul va fi în a lucra mai bine cu oamenii, în a îi educa mai bine, în a-i cumva îngloba în afaceri mai bine, în a-i folosi mai bine? Mai mult decât atât, reprezint de 19 ani tot mediul antreprenorial, iar pentru noi lecția ultimilor 3 ani e un proces de reinventare continuă. Eu cred că oamenii au intrat în mediul antreprenorial într-un soi de brainstorming perpetu, cotidian. Și când spun brainstorming, mă refer la folosirea la maxim a unei resurse numită creativitate, implicare, mult clamate anterior, dar pe care nu le-am folosit. Dacă au fost alte resurse de tip inițiativă, energie, curaj, determinare, pe care mediul antreprenorial în România, oportunități le-a exploatat, creativitatea e vremea ei. Și când spun creativitate, nu mă refer doar la inovarea unor noi servicii. Mă refer la creativitate de tip cum salvăm, cum resuscităm cash flow-ul nostru pentru următoarele 2 săptămâni sau cum reușim să nu dăm afară 3 oameni în următoarele 3 luni. Deci cumva să folosim echipele cu care lucrăm pentru a găsi soluțiile care ne trebuie pentru viitorul afacerii. Dacă oamenii, și cred că nu numai în mediul antreprenorial, eu aștept cumva la cotitură și corporațiile în jocul ăsta, nu vor începe să se implice într-un mod real pentru că sunt invitați să o facă într-un mod real, și nu-și vor folosi creativitatea, nu văd bine viitorul niciunei companii. Mulțumesc. Anca, ai o experiență în foarte multe zone, domenii îndelungate. Ce crezi despre viitor? Ce va fi important? Ce este important de acum încolo? Scuze. Poate că sunt un pic mai pesimistă decât colegii mei de la această masă, dar cred că este important să nu ne gândim așa cum ne gândim de 3 ani, că se va termina criza mâine. Eu personal nu cred că se va termina nici mâine, nici anul viitor și nici peste 2 ani. Că spre deosebire de anii 90, când noi ne zbăteam într-adevăr cu foarte multe greutăți, partenerii noștri de afaceri, Uniunea Europeană, și clienții noștri tradiționali o duceau foarte bine. Ei, în acest moment ne zbatem împreună cu ei. Este o criză care nu ne afectează doar pe noi, ci și pe clienții noștri tradiționali. Și atunci aș spune că da, este foarte bine să ne gândim pe termen mediu, este foarte bine să ne gândim pe termen lung, să vedem care sunt piețele pe care ne putem dezvolta, care sunt piețele internaționale. Acum lucrăm într-o economie globală, într-o piață globală. Nu mai trebuie să ne restricționăm la piața din România. Este acest avantaj pe care îl avem, pe lângă dezavantajul de a fi intrat în această criză, mai mult sau mai puțin datorită partenerilor noștri europeni. Însă ceea ce eu aș zice că trebuie să avem în vedere este, înainte să ne gândim la termenul mediu și lung, să avem grijă că ajungem să supraviețuim următorii 2 ani. Și ce n-am auzit până acum deloc a fost grija sau îmbunătățirea eficienței. Restructurare. Este dureros și nu ne place la niciunul să vorbim despre asta, dar trebuie să ne reducem costurile. Trebuie, dacă este să închidem locații, trebuie să reducem personalul, pentru că pentru a putea gândi și implementa o strategie pe termen mediu, trebuie ca firma pe care noi o conducem, o deținem, să fie pe niște baze solide, pe niște baze de profitabilitate. Deci n-am terminat încă, nu s-a terminat curățenia încă în economie. Nu mi se pare că s-a terminat curățenia și, mă rog, nu vreau să intru în amănunte, dar discuțiile, dacă vrei să cumperi ceva, să nu știu ce, îți arată că oamenii n-au trecut de anul 2008. Adică vrei să cumperi o bucată de teren și care e teren arabil și omul zice vreau 22 de euro pe metru pătrat pentru că e nu știu ce pub.
În ce lume trăim? Ok, mulțumesc. Felix, erai de aceeași părere, cred, nu? Da, așa este. Ce vrem să facem diferit? Concret, o să mă refer la 3 tipuri de comportament antreprenorial și mă bucur să vă spun că sunt 3 tendințe comportamentale în rândul antreprenorilor pe care le constat în ultimul an de zile. În primul rând, orientarea către soluții și nu către produse. Începem să vedem că și la noi, inspirați fiind de tot ceea ce se întâmplă în industrie în momentul de față, mă refer și aș exemplifica aici industria telefoanelor până la industria financiară, toată lumea începe să conștientizeze de cât de important este să înțeleg că un client nu are nevoie de un produs, are nevoie de o soluție. Al doilea element pe care îl observă, a doua tendință comportamentală sănătoasă, este că începem să ne întoarcem și să ne concentrăm pe competențele de bază. Suntem în situația în care ne raportăm la trebuie versus mi-ar plăcea. Am constatat și am interacționat în ultima vreme cu foarte mulți clienți care până în 2008 au încercat. Și a treia? A treia o reprezintă ceea ce spunea Anca, e vorba de creșterea eficienței, are foarte mult sens într-adevăr pentru că sunt oportunități imense. În momentul în care decid să-mi revizuiesc fluxurile, să încerc să identific care sunt sursele de costuri, îmi dau seama că am de câștigat un pariu sau mă lupt pe o zonă pe care o pot controla în totalitate. Pentru că piața, ceea ce facem, un scurt comentariu, ceea ce facem în general este să ne focusăm pe piață. Ori piața nu putem controla, dar ceea ce este în interiorul companiei pot să o controlez 100%. Nu știu cum sună asta pentru antreprenori, cred că nu să ne concentrăm pe piață, să ne concentrăm pe eficiență, pe ce în egală măsură, în egală măsură. Ideea este că depinde de dimensiunea antreprenorului, dar are sens să mă... Era doar un fel de a întreba ce este pentru ei important și cum văd ei lucrurile, pentru că sunt perspective diferite întotdeauna, Ovidiu. Probabil într-o dublă calitate, nu? Antreprenor și manager. Da, a fost antreprenor și actual, de fapt, că aici sunt și viitor, da. Deci, ce e important? Este foarte important să aflăm de la clienții noștri ce vor. Și e interesant că n-am auzit ideea asta până acum. Firmele există ca să servească clienții cu servicii, produse, soluții. Cum aflăm? E foarte important să aflăm ce vor clienții noștri și pentru a afla ce vor clienții noștri, cred că trebuie să oferim angajaților care se întâlnesc cu clienții, care sunt interfața cu clienții, să le oferim sisteme și un cadru de lucru care să le ofere lor autonomie și posibilitatea de a negocia direct și rapid cu clientul, să-i ofere clientului ceea ce el are nevoie. Ok, mulțumesc, Horea. Ce părere ai? Mai multă autonomie pentru oamenii care lucrează direct cu piața? Eu aș încerca o abordare mai optimistă, poate ca să contrabalancez pesimismul Ancăi. Constat și poate constatați și voi faptul că e prea multă înverșunare. Putem să fim puțin mai relaxați pentru că și crizele până la urmă fac parte din viața de zi cu zi. În momentul în care ne naștem, nu ne garantează nimeni că o să avem o viață lipsită de griji, liniară și în permanență ascendență. Relaxați fiind, ce crezi că va fi important? Relaxați fiind, va fi important să luăm cele mai bune decizii, să ne uităm înăuntru nostru și să ținem cont de cei doi mari factori care până la urmă influențează orice business și orice industrie, factorii interni și factorii externi. Dacă la factorii externi putem să discutăm de piață, putem să discutăm de parteneri, putem să discutăm de individualismul pe care îl manifestăm și de care vorbea cineva la început. Până la urmă, nu e criza mea sau a ta sau a lui, e criza tuturor. Deci ar trebui cumva să reevaluăm ce se întâmplă afară și ce se întâmplă în interior și să luăm alte decizii? Da, să luăm alte decizii. Ok, mulțumesc frumos. Ca să termin ideea, venind în interior și legat de competențe și de oameni, cred că ar trebui ca angajații noștri, din punct de vedere al antreprenorului spun asta, să le transmitem angajaților, colegilor noștri, o cu totul altă, dacă vreți, paradigmă, un cu totul alt mod de a privi lucrurile. Dacă înainte eram obișnuiți să spunem la mine în organizație, fiecare știe ce are de făcut,
Să trecem în zona în care putem spune la mine în organizație fiecare face ceea ce știe mai bine. Adică să le utilizăm la maximum competențele de care dau dovadă. Restructurarea poate însemna și acest mod de a privi lucrurile, nu doar de a tăia costuri, de a reduce joburi, de a modifica organigrame din punctul de vedere numeric. Mulțumesc frumos. A apărut destul de des această idee de a folosi cumva mai bine angajații, fie pentru piață, fie pentru a găsi soluții interne. Mircea, ce crezi? Cum ați crescut voi și cum o să creșteți de acum încolo? Aș începe prin a împărți cele două categorii pe care le-ați pus azi la masă, din perspectiva atitudinilor față de risc. Adică antreprenor și management? Da. Managerul se va uita tot timpul la rezultatele pe care le are de atins, va căuta să identifice riscurile și va dezvolta strategii și planuri de acțiune astfel încât să le înlăture. Antreprenorul se va gândi tot timpul cât poate să piardă. Și în urmare, răspunsul meu în asta constă. În boarduri care să se asigure că managementul identifică riscurile și are acțiuni și strategii cu metodă și antreprenori care să fie conștienți de cât își pot permite să piardă fără să se piardă. Excelent. Florentin, ce crezi? Nu întâmplător în această serie de răspunsuri ești ultimul, pentru că... Și eu sunt de fapt cel mai nerăbdător de fiecare. Ești cel mai nerăbdător, n-am vrut să spun eu asta. Deci eu văd două lucruri, aș vrea să punctez. Odată, vă spun din experiența proprie de antreprenor, pentru că am fost antreprenor, sunt antreprenor din 92, deci am vreo, aproape cred că am ajuns la majoratul adevărat și am trăit mai multe etape ale economiei românești. Și anume, dacă la Banul Construct nu aveam capital propriu, solid, în momentul crizei colapsam de tot. Deci, în concluzie, aș recomanda companiilor în noua paradigmă, cum discutăm astăzi, să țină cont de cota de capital propriu. Deci, înainte de criză, cota de capital propriu era atât de mică, iar îndatorarea atât de mare, încât compania respectivă, la orice dezechilibru, avea toate șansele să pice. Dacă capitalul propriu este într-o oarecare măsură solid, atunci banca știe că mai întâi se epuizează capitalul propriu până se ajunge la resursele atrase pe care le are compania. Asta este argumentul pentru care una din companiile mele mai este în viață acum. De altă parte, eu consider că piața noastră nu se transformă și consider că piața noastră de fapt se maturizează. Practic, noi suntem acum într-o piață mai matură, într-o piață care, într-adevăr, contează să vinzi. Iar noi avem două abordări. Pe de o parte, încă mai avem reminiscențe din trecut, că avem impresia că producția e totul și uităm să ne uităm la piață. Pe de altă parte, acum suntem în situația că există piață în România și totdeauna am spus-o, România este o piață ușoară, după părerea mea. Pentru mine, după experiența care o am și ce văd în vest, este că piața din România nu este o piață grea, pentru că noi nu reușim să ne ridicăm la standardele pe care piața o cere. Și în cazul ăsta, orice companie care reușește să se ridice la niște standarde necesare și cerute de piață are mari șanse de succes. Din punct de vedere al pieței. Deci capital și să ne uităm capital ce vrea propriu. piața. Nu. Eu zic că piața noastră e ușoară, numai nu suntem noi în stare să o satisfacem. Cu toate că, în termeni absoluți, dacă ne uităm comparativ cu Europa, noi nu avem o piață mare, volumul pieții sau masa pieții nu este așa de mare, sau chiar și piața relativă, dar totuși eu consider că avem o piață ușoară. Pe de altă parte, mai resursele umane vreau să le abordez, și anume, noi cred că parcurgem acum o etapă de emancipare a resurselor umane. Deci, angajatul indigen se emancipează, dar se emancipează pe fundație de nisip. Majoritatea sau foarte mulți angajați nu au o justificare în această emancipare pe care eu o parcurg, pentru că nu răsplătesc emanciparea lor pe care o pretind cu productivitatea muncii pe care o prestează. Iar în situația asta este toată țara, și anume țara urlă după o productivitate a muncii care ar trebui să ajungă cea din vest. Întrebarea era bună și ce trebuie să facem diferit de acum încolo față de ce am făcut până acum? Educație și mai multă strictețe, cum spunea un coleg. Mai multă strictețe și educație, capital propriu? Capital propriu să aibă fiecare companie, să se uite foarte mult la costuri. Costurile ce înseamnă să crească productivitatea, output pe mai puține resurse consumate. Perfect. Și cu asta am epuizat prima întrebare și am ajuns în zona în care foarte bine știm ce să facem de acum încolo, excelent. Am auzit o grămadă de soluții minunate. Întrebarea este cum Dumnezeu finanțăm
restructurare, creștere, idei noi, creativitate, eficiență și training pentru și dezvoltare pentru angajați, pentru că nu e așa, banii sunt mult mai complicat de obținut decât au fost până acum. Și am să mă întorc la Felix, pe care am să-l rog să ne dea perspectiva unui om de finanțe într-un minut. Vreau să vă anunț că nu o să mai avem timp să abordăm a treia întrebare, pentru că, sigur că nu ne-am încadrat într-un minut cu fiecare răspuns. Felix, te rog frumos, cum finanțăm de acum încolo creșterea? O să încerc să fiu chiar de data asta foarte scurt, spunând în primul că sunt de acord cu Florian. Există opțiuni de finanțare, există în piață, unde eu cred că trebuie să ne concentrăm foarte mult în perioada următoare, este maniera în care adresăm această nevoie de finanțare. Deci, în calitate de solicitant de finanțare, trebuie să reușesc să prezint perspectivele business-ului meu și să încerc să conving. Bine, aici este de fapt un demers la care și finanțatorii trebuie să adere, dar m-aș concentra pe prezentarea unui plan realist de afaceri pentru care solicit finanțare. Eu observ că, în general, venim cu tendințe, deci spunem, domnule, asta e tendința pieței, mă duc și eu acolo. Dar nu, eu nu pot să fiu convins cu privire la competența, analiza calitativă, cantitativă a business-ului care se înțeleg. Deci planuri mai realiste pentru cei care vor să obțină bani din bancă, e perspectiva unui om de bancă. O strategie clară, exact, o poziționare clară. Ok, perfect. Hai să întrebăm un antreprenor. Marius? Tu ești omul care finanțează business-uri, de fapt. Da, deci din acest punct de vedere, cred că pe anumite paliere, cel puțin, există acum mai multe oportunități de finanțare decât existau cu 5, 7, 10, 12 ani în urmă. Pe capital de risc, cu siguranță, există mai multe opțiuni în momentul de față. Există un segment de business angels în formare, există fonduri de tip seed, există venture capitalist early stage care au început să fie mai atenți la România. Vorbesc aici de capitalul străin în principal. Dar, într-adevăr, aici sunt de acord cu Felix. Trebuie să fie niște proiecte serioase și bine prezentate ca să reușească să obțină acel tip de finanțare. Deci, dar este o finanțare care nu funcționează decât pentru anumite tipuri de afaceri, în general pentru cele orientate către creștere rapidă, cu strategii de exit și așa mai departe. 1 și 2, o finanțare foarte scumpă, probabil cea mai scumpă finanțare. În general, de fapt, problema pe care o văd în ceea ce privește finanțarea afacerilor în continuare în România nu este atât, este într-adevăr și accesul la finanțare pur și simplu, dar chiar și cu acces la finanțare, cred că problema cea mai mare și o problemă la care nu am o soluție e legată de costurile finanțării, pentru că până acum noi ne plângeam că avem costuri mari de finanțare, ei bine, acum chiar și costurile internaționale de finanțare sunt din ce în ce mai mari. Încă n-am văzut nimic. Lucrând pe un spread suplimentar aici, cu atât mai mult costurile pentru România o să fie semnificative. Uneori stai și te întreb dacă e momentul potrivit să mergi către asemenea finanțări. Ok, mulțumesc. Deci avem mai multe variante de finanțare pentru companiilor cu creștere rapidă, planuri mai serioase pentru companiile care, pentru toate companiile. Mircea conduce o afacere care, din câte înțeleg eu, este capital intensivă, ca să-i spun așa. Cum vezi lucrurile? Cum finanțezi creșterea? Desigur că, până la urmă, sănătatea ei este dată de, revin iar la riscuri, și de cine deține capitalurile respective. Fiindcă dacă ele sunt în mare parte în mâna finanțatorilor, nu în mâna acționarilor, lucrul acesta aduce o fragilitate foarte mare pe tot business. Și atunci, cred că judecata se pune iar din perspectiva aceasta. Și o învățătură pentru antreprenori, din nou, este că nimic din 100% e mult mai puțin decât 20% din ceva. Cum traduce asta? Rezistența la diluare, să spunem așa, sau la a atrage mai degrabă, sau la a explora mai degrabă atragerea de capital, nu de împrumuturi în firmă, de cele mai multe ori este fatală unei companii. Deci oamenii ar trebui să învețe să-și aducă parteneri în capitalul firmei în loc să se împrumute. O, da. Ok, mulțumesc. Te rog, Ioana. Am făcut un semn pentru că mi se pare oportun să intervin în acest moment.
cu un feedback pe care pot să-l dau din practica noastră. Eu sunt avocat M&A de 12 ani și pot să spun că multe dintre companiile românești, din păcate, plătesc un preț pentru un anumit fel de nedisciplină în anii anteriori, când se pune problema atragerii de capital. Deci ce crezi că ar trebui să facă? Cum vezi finanțarea în viitor? Pentru că ce se întâmplă? În momentul în care vine orice companie străină interesată de un pachet de acțiuni, de părți sociale într-o companie românească, se întâmplă ceea ce se numește o procedură de due diligence, în care o firma respectivă vine cu consultanți profesioniști care verifică tot ce s-a întâmplat în compania în care există interes de achiziție a acestui pachet. Și la momentul la care, ăsta e momentul T0, în care practic se face o verificare profesională a tuturor procedurilor, a tuturor lucrurilor care s-au implementat în această companie. Și e momentul adevărului, dacă doriți. Și foarte multe dintre deal-uri au căzut, deși nevoia de capital a companiei românești este și era una foarte mare, tocmai datorită faptului că lucruri pe care managerul sau antreprenorul se baza nu erau așa cum credea el. Ce le spune clienților tăi pentru viitor sau potențialilor tăi clienți? Din nou, housekeeping, mi se sugerează, da. Da, din nou e important de transmis mesajul că lucrurile în desfășurarea activității comerciale trebuie făcute cu sprijin profesional. Nu trebuie făcute după ureche. Din păcate, oricât de greu, oricât de urât sună, și mai ales acum când se pune... Da? Mai ales acum când se pune problema reducerii costurilor, așa cum am auzit și eu înțeleg perfect această dorință. Deci, oamenii ar trebui să-și pună ordine în finanțe ca să traducem cumva. Dacă îmi permiteți, foarte repede vreau să explic acest lucru. Eu înțeleg nevoia antreprenorului și managerului de a reduce costurile. Și sigur că costul legal pentru a face un lucru bine sau costul în sfârșit altor tipuri de servicii de consultanță nu e neapărat unul confortabil. Însă, prețul reducerii costurilor pe serviciile esențiale profesionale, din păcate, va fi plătit în următorii ani, dacă el nu se face cu discernământ. Pentru că se iau decizii fără consultarea unor persoane de specialitate și s-ar putea ca ele să aibă consecințe pe viitor. Consecințe negative, bineînțeles. Domnule Secoșan, cum vedeți partea de finanțare? Tot așa cum au spus și unii dintre colegi, cred că pe un business plan sau pe un plan de afaceri bun sau pe un proiect bun care arată niște cifre bune, există la momentul ăsta mult mai multe posibilități de finanțare decât existau acum 10-12 ani sau 15 ani, spunea și Marius mai devreme. Deci dacă proiectul e bun, sunt chiar mai multe variante acum decât erau până acum. Decât erau acum 10-15 ani, nu decât erau acum 4 ani. Probabil că sunt. Dar cred că tot asta e cheia și, într-un fel, ne și obligă și ca și antreprenori, și ca și manageri să fim mai atenți și mai selectivi, la fel cum am spus și mai devreme, în ceea ce ne propunem să facem. Domnule Belciu, din tot ce ați văzut până acum, în calitate de consultant în România, în alte țări, în Statele Unite, în Europa, cum arată finanțarea și de ce va depinde? Nu cred că finanțarea este neapărat o problemă, ci mai mult disciplina bugetară și financiară. Și asta ne aduce parțial la ce spunea domnul Banu mai înainte, a dat puțin răspunsul la întrebarea a doua, la întrebarea întâi. Cred că cofinanțarea și finanțarea din fonduri proprii ar trebui să ia o pondere mai mare. Și în egală măsură, apropo de ce spunea doamna Ioan, eficiența operațională, optimizarea costurilor, este foarte important ca să se asigure acea cofinanțare. Dacă ne uităm doar la creștere, fără profitabilitate, evident că apelăm la credite bancare pentru a finanța creștere și evident că atunci când creșterea e sub semnul întrebării, nu avem bani cu ce să... Unde vedeți sursele? Cum vedeți partea de surse? Sursele sunt aceleași, ca întotdeauna. Cred că partea de cofinanțare ar trebui să crească, probabil finanțările de capital ar trebui să aibă o pondere mai mare și finanțările bancare în condițiile de prudență și de disciplină financiară. Mai mult focus pe cash, mai mult focus pe profit, un plan de afaceri credibil, fezabil, fără exagerări și așa mai departe. Cristian,
Tu? Ce îi răspunde la partea de finanțare viitoare? Păi, în primul rând, aș spune că afacerile mici care își propun să rămână mici, să nu ia credite sau să nu-și facă planuri de finanțare, pentru că să acoperi niște găuri atâta timp cât nu știi să-ți organizezi afacerea, n-are niciun rost. Intri mai rău în colaps. Cred că afacerile mici care își propun să rămână mici ar trebui să se uite la reorganizare și la a-și reface business plan-ul și business model-ul. Afacerile mari au multe variante, într-adevăr. O să iau într-un minut doar cele două variante, băncile și fonduri de investiții ca și alternative. Băncile, acum 10 ani, și cererea și oferta era, toți vreau să dea credite, toți vreau să ia credite. În momentul crizei, nimeni nu mai vrea să ia credite, nimeni nu mai vrea să dea credite. Suntem din nou în această balanță. Cred că soluția cu băncile este să ne punem la mijloc și să luăm surse de finanțare cu scopul comun de a atinge obiectivul, nu să bifăm că am luat sau că am dat. Și asta se întâmplă deja. Băncile au început să aibă specialiști intraprenori care să înțeleagă mentalitatea, iar antreprenorii și-au delegat această autoritate unor CFO sau persoane specializate. Cred că ne apropiem la mijloc spre scopul comun. Cât privește fondurile de investiție, cred că dacă vrem să obținem această finanțare, 1, profesionalizarea, 2, curățenie istorică, pentru că nimeni nu ne cumpără când vede porcăriile într-o companie românească care acum 5 ani de zile vindea fără factură. Și sigur, nu vorbesc de aici, vorbesc de exemple care sunt multe în industrie și viziune în ceea ce faci. Fără asta nimeni nu e interesat de tine. Adică viitor. Da. Adică un viitor cumva fundamentat. Ok, Aurelia? Ce ai spune despre finanțarea afacerilor de acum încolo? Indiferent care va fi sursa de finanțare, părerea mea este că va fi mult mai simplu de acum. Pentru că știm foarte bine că trecem printr-o perioadă în care sunt, în ghilimele, acei regulators care impun anumite reguli în ceea ce privește finanțarea și cine ajunge să le cunoască, cu cât le cunoaște mai repede, cu atât e mai simplu de a accede fondurile respective, că e o bancă indiferent care. Pe de altă parte, eu sunt sigură că și investitorii și doritorii de orice fel de investiție, la rândul lor se vor uita la aceleași criterii. Dacă sunt niște reguli și niște discipline respectate, dacă există o disciplină, cred că va fi foarte simplu. Mult mai simplu. De ce? Pentru că, într-adevăr, în trecut și finanțarea avea o parte de subiectivism destul de mare, dar acum eu zic că va fi mai simplu. Adică faptul că există mai multe reglementări face lucrurile cumva mai simple. Mai clare. Mai clare. Mai clare, și da. fiind mai clare, sunt mai ușor de îndeplinit criteriile. Da. Ești de acord, Mircea? Da. Eu aș privi finanțarea din două perspective. O perspectivă legată de sursa internă de finanțare, despre care s-a mai discutat, și o perspectivă legată de sursa externă. Și cea de doua, bineînțeles că este legată de prima sursă. Fiecare are soluții simple la dispoziție de a-și securiza sursele interne de finanțare printr-o mai bună gestionare a banilor. Lucru care este la îndemâna oricărui manager și care, din punctul meu de vedere, nu este complicat. Ceea ce trebuie să facem este doar să ne schimbăm poate viziunea vis-a-vis de felul în care poate vindem și felul în care ne aducem banii înapoi în companie. Pentru că nu este important doar să vinzi profitabil, ci să-ți colectezi bani. Dacă într-o companie există un control și o gestiune prudentă și corectă a banilor, automat și din perspectiva unei surse externe de finanțare, probabil și finanțatorul va privi lucrurile puțin diferit, va avea un alt confort și automat, probabil că și finanțarea va veni mai ușor către acea companie. Adică disciplina internă îți aduce o finanțare mai facilă din exterior. Da, pentru că, de fapt, la urma urmei, tu ca și beneficiar al finanțării ești cel care gestionezi banii băncii. Deci, ești și un gestionar al banilor din sursa internă, dar, pe de altă parte, gestionezi și banii din sursa externă, adică din partea băncilor sau a fondurilor de investiții. Iar aici, bineînțeles, că și băncile trebuie să schimbă oarecum, nu știu, abordarea, în sensul că nu trebuie să mergem pe ideea de a oferi umbrelă unui client atunci când e soare și de a-i o lua atunci când plouă.
Și aici mă refer la faptul că s-au făcut finanțări în perioadele în care, într-adevăr, toată lumea era relaxată, pentru că creșterile erau foarte mari, lucrurile mergeau din inerție. În schimb, nimeni nu s-a gândit că probabil va veni o perioadă în care lucrurile se vor schimba dramatic, iar finanțatorii vor trebui împreună cu partenerilor de afaceri să găsească soluții împreună pentru a depăși acel moment și pentru a găsi soluții ca acea companie să poată funcționa în continuare, bineînțeles, sub interesul de a-și recupera acei bani. Deci, pe principiu, noi ne schimbăm în interior, facem tot ce e de făcut, doar că ar trebui să înțeleagă, poate câteodată și băncile, că e nevoie de un alt gen de comportament. Și n-am să-i spun nimic lui Florian acum, am să-l las să se gândească la acest lucru, dar am să o întreb pe doamna Anca Ioan ce părere are despre ce a auzit până acum apropo de finanțare și ce crede despre finanțare. Apropo de finanțare, eu cred că toți spunem cam același lucru. Devin din ce în ce mai importante capitalurile proprii, indiferent că e capital acționar sau că ne administrăm cash flow-ul eficient, astfel încât să nu stăm cu creanțe la clienții care se cumulează, ne mai vorbim de riscul falimentului, că le vedem în fiecare zi și în toate locurile. Deci asta ar fi capitalul propriu. Avem surse externe, ca să merg pe aceeași categorie și să nu uităm, mai ales pentru antreprenori, fondurile europene, la care accesul a început să devină un pic mai facil și, într-adevăr, instituțiile, domnul nu e de acord cu mine, dar am spus un pic mai facil decât înainte. Deci ne îndreptăm spre bine, nu? Instituțiile românești au început totuși să învețe procedura și să dea totuși acces la acești bani europeni și care pentru antreprenori sunt destul de multe domenii care pot fi accesate, iar iarăși cu riscul de a fi un pic pesimistă, din punct de vedere finanțare bancară, cred că va fi din ce în ce mai dificilă și din ce în ce mai scumpă, chiar cu un plan bine pregătit, chiar cu stres să ținem cont și de restricțiile impuse de Uniunea Europeană, de noile reguli Basel 1, 2 și așa mai departe, care restricționează exportul plus aversitatea la risc a băncilor, care e bine cunoscută, în condițiile în care nu mai au în garanție bunuri imobiliare, cu ce mai garantăm. Și sigur că există fonduri și financiare de tipul investiție capital sau împrumut mezanin și așa mai departe, dar care sunt foarte, foarte scumpe până și... Mulțumesc. Și atunci, sigur că soluția cea mai bună este capitalul propriu, dacă îl avem. Dacă nu, trebuie să ne uităm la următoarele. Ok, Răzvan, cum arată pentru tine toată această discuție despre finanțare și viitor? Interesant dintr-o oarecare perspectivă de pe margine, pentru că din punctul de vedere al genului de business pe care îl reprezint, răspunsul e sec, simplu și neinteresant. Ca să-l completez pe Cristi sau ca să intru un pic în... Eu reprezint zona aia de business-uri relativ mici, care nici nu-și doresc să devină foarte mari, pentru că se strică atunci când devin foarte mari. Iar noi de 20 de ani cunoaștem la capitolul finanțare, fără să fim neapărat visul romantic al instituțiilor bancare, un singur cuvânt, profitul. Când este, dacă este, cât este, cum este. Nu spun că e singura formă sănătoasă, dar în vremurile astea tulburi, pentru noi asta este un pariu câștigat. Ok. Deci voi vă finanțați din profit și sunteți fericiți că e așa și intenționați să rămâneți la dimensiunea la care să faceți asta și să fiți profitabili. În ultimii 3 ani suntem foarte fericiți că facem doar asta. Dar ne-am descurcat bine și în primii 17. Florian, perspectiva unui banchier despre toate lucrurile pe care le-ai auzit până acum este aceea că? Este aceea că n-am să vorbesc din perspectiva unui banchier, fiindcă nu cred că aș putea să minunat, erai singurul banchier de bancă. Obiectiv. Cred că lucrurile s-au cam spus. La modul cel mai sincer, aș putea să închei foarte scurt, să vă dau și timp și să spun că tot ceea ce știu este că nu știu nimic, vorba lui Einstein. Lăsând la o parte glumele și frumusețile verbale, eu văd sursele de finanțare în genere, și nu e vorba de România, nu e vorba de un sector anume, privite, ca să spun așa, pe două paliere. Odată o sursă proprie, care e sfântă, cei mai ieftini banii sunt banii pe care îi ai, și o sursă atrasă. Când vorbim de surse atrase, există mai multe canale și a sublinia aici, pentru a respecta formula utilizată de alți colegi, să subliniem ceea ce nu s-a făcut, nu ceea ce s-a făcut neapărat.
Adică să subliniem sursa care a fost cel mai puțin tapată, accesată, grație faptului că acea piață nu a fost dezvoltată. E vorba de piața de capital. Sunt foarte puține companii care au accesat surse via canalul piață de capital, sunt foarte puține companii care au avut puterea de a se lista și cunoaștem companii care s-au listat și s-au delistat. De-abia aștepta să se delisteze. La capitolul surse atrase mai există și o categorie de surse, ca să spun așa, gratuite. E vorba de fondurile europene. S-a redus cofinanțarea de la 15 la 5%, e o facilitate, dar încă sunt situații în care proiectele nu sunt bine făcute. Apropo de finanțare, câte vreme nu știu ce vreau, nu prea pot să cer bani, sincer. Vreau să fiu sigur că toată lumea a înțeles ideea cu piața de capital. Recomanzi oamenilor să se uite cu mai mare atenție? Există un potențial de finanțare pe piața de capital? Ok, canalul bancar a fost cel mai utilizat canal. Și aici ne-am lovit întotdeauna de prima de risc și așa mai departe. Nu înțelegea lumea de ce sunt atât de ieftine, atât de scumpe, creditele sau așa mai departe. Canalul bursă, piața de capital, nu a fost utilizat. Acolo rolul bursei... Utilizat poate pentru că nu era un potențial pentru antreprenorii români. Rolul pieței de capital este acela primordial de a oferi finanțare, de a oferi resurse, de a pune la dispoziție resurse. Nu mă listez, sunt listat, sunt cotat, în funcție de cum îmi desfășor activitatea, cresc sau nu cresc. Inspir încredere, sunt în piață, sunt aproape și așa mai departe. Îmi fac treaba sau nu fac treaba, cu alte cuvinte. N-a fost aproape deloc tapat. Zona de fuziuni și achiziții, un alt canal, foarte bine subliniat, foarte bine subliniat. Ce am văzut eu acolo a fost că atunci când s-a pus problema unei finanțări prin acea ori fuziune, ori achiziție, partea, din păcate, română, că nu pot să spun altfel, ca noi am fost ăia, a fost reticentă. Avea nevoie de finanțare, dar nu avea deschidere. Nu putea să înțeleagă cum că nimeni din afară, vreun străin, nu va veni în business-ul ăla și va băga 45%, urmând ca tot partea română care a ajuns în dificultate să gestioneze banii. Și atunci când se punea problema 51%, ca să pot să decid eu, străinul, spunea nu, păi eu l-am creat, nu pot să-l dau ce și după aia nu mai spun nimic, trebuie să accepți la un moment dat. Atunci, deci, ok, ca să concluzionezi. Renunțarea la ego. Renunțarea la ego. Și acceptarea că lucrurile nu sunt întotdeauna perfect cunoscute de către tine. Ok, perfect. Și cu o renunțare la ego pentru ca să pot să-mi cresc afacerea și să mă finanțez, probabil că urmează, ar fi interesant răspunsul unui antreprenor. Renunțarea la ego. Nu sunt întrebările mele. Florentin, ce crezi? E mai ușor să ne finanțăm cu un ego mai scăzut? Când am făcut Actim, am greșit planul de afaceri. Deci am greșit cu 100%. Dar am avut o viziune și o strategie corectă. Și din 100% acționar am devenit 27% acționar și mi-am dublat banii. Da? Deci return on investment sau IRR a depășit 30%, clar, pe decurs de 4 ani. Asta demonstrează că renunțarea la ego pe mine m-a făcut nu să nu mor, mi-a făcut să-mi dublez banii investiți. Deci un randament de 30% la banii investiți este un vis frumos în ziua de azi. Și pe mai departe? Bun, asta a fost una din afaceri. Și renunțarea la ego este un lucru foarte greu, ține de, practic, de antreprenorul și de factorul de decizie în sine. Dar cred că deciziile la nivelul ăsta nu se iau deloc cu sufletul. Sunt cifre care demonstrează că dacă aduc capital străin de atât, mi se dublează sau mi se triplează afacerea care îmi generează, probabil în termeni relativ mai puțin profit, probabil știu eu 15% din afacere, dar de fapt care în termeni absolut reprezintă de 10 ori mai mult decât dacă aș fi fost singur, cred că răspunsul trebuie dat din cifre. Dar în ce privește finanțarea, aș vrea să punctez încă o zonă de finanțare pe care nu s-a punctat, având în vedere că vin dintr-o practică destul de urâtă, și anume cea a automotivelor. Sunt unul din puțini indigeni care am intrat în această piață de capul meu, de unul singur, fără să am o firmă mamă undeva prin Germania sau Franța, și vreau să vă spun că o sursă de finanțare trebuie să fie furnizorii. Da? Deci fondul de rulment pe care noi avem nevoie ca și antreprenori trebuie să vină din piață și este o formă de finanțare gratuită pe spinarea furnizorilor, probabil că nu sunt așa de romantic sau de onest sau de știu eu cum să-i spun, dar este o realitate. Deci eu nu aș recomanda niciunui achizitor într-o companie care se mișcă în piața asta un termen de plată sub 90 de zile. Da? Deci dacă noi cumpărăm sub 90 de zile, cumpărăm prost, pentru că așa este piața. Și încasările? Asta nu depinde de noi. Asta e problema, că încasările sunt date de piață.
Deci când automotivul îți spune că îți plătește la 90 de zile 25 ale lunii, din start ai 115 zile probabil și nu poți să spui absolut nimic. Pe de altă parte, antreprenorul trebuie să-și ducă un management în așa fel încât să-și finanțeze doar valoarea adăugată, nu ce cumpără. Ce cumpără trebuie să-i finanțeze furnizorul. Este clar, această metodă pe care eu o prezint aici este nesănătoasă pentru o economie, pentru o macroeconomie, dar asta este realitatea. Și dacă un antreprenor nu se finanțează din furnizori, înseamnă că nu își îndeplinește datoria față de propria afacere. Deci 3 luni de zile, cel puțin, trebuie să primească finanțarea de la furnizori. Asta este una din sursele de finanțare gratuite. De ce gratuite? Pentru că îmi veți spune, da, dar furnizorul să-și pună dobândă. Nu, furnizorul nu o să-și pună dobândă. Furnizorul este obligat să vândă și va renunța la marjă. Deci își diminuează profitul probabil cu banii pe care el îi finanțează în piață. Puțin o viziune absolut destul de cinică și de crudă. Asta și fac. Care a generat și foarte mult blocaj în economie, de altfel. Asta este și asta perpetuează și de aceea s-a născut acea asociație care se luptă cu termenele de plată în Fast Moving Consumer Goods. Da? Care este... Dan, ce crezi? Cred că e foarte dificil ca eu să mai adaug ceva nou în tot ce s-a discutat până acum. Care dintre perspective ți se pare că este cea care ar trebui luată în calcul? Din punctul meu personal de vedere, cred că trebuie reclădită încrederea. Încrederea între finanțatori și cei care caută finanțarea. Cum trebuie reclădită încrederea? Probabil prin crearea unei relații de tip simbiotic, da? Între bănci și companii, prin probabil mai multă transparență din partea organizațiilor care caută finanțare, da? Care poate să însemne un sistem de raportări mult mai complex decât cel practicat până acum. Probabil prin implementarea unor sisteme de management financiar mult mai robuste și mai riguroase și nu în ultimul rând, asta ca să apăr și propria mea cauză, ridicarea rolului directorului financiar într-o organizație. Poate directorul financiar trebuie să fie văzut ca un partener de afacere și nu neapărat ca un contabil învechit care pregătește un set de raportări către stat și către Horea Zaha? Acum, nu știu dacă să întreb despre perspectiva lui Florentin sau să întreb despre... Putem discuta de multe perspective, lucrurile au cam fost spuse, așa cum a spus-o și Florian. Ce e important din punctul meu de vedere, faptul că la nivel de micro-business, fiecare dintre noi avem diverse modalități, acțiuni specifice prin care accedem la aceste surse de finanțare. Că sunt proprii, voi ce folosiți? Voi cum faceți? Cum veți face? Noi folosim un mix. 50% din capacitatea mea de producție e finanțată din fonduri europene. Am utilizat și capitalul propriu, am apelat și la credite bancare, dar până la urmă haideți să nu uităm de ce ne-am întâlnit aici, să nu discutăm neapărat de problemele fiecăruia și de modul în care acționează fiecare, pentru că alea cu siguranță nu se vor schimba. Să discutăm de impactul la nivel macroeconomic. Și atunci cred că ar fi mult mai interesant, dar nu acum, pentru că în mod evident o să spui că nu mai avem timp și așa și este, dar poate ar fi important să discutăm ce se întâmplă cu acei bani odată atrași, modul în care îi fructifici și randamentele pe care reușești să le generezi. O să ies puțin, o să-mi dau jos haina de manager și o să îmbrac pe cea de consultant și o să vă spun, și probabil că și alții au întâlnit, comportamente complet diferite în momentul în care accesezi banii. La anumiți antreprenori, accesul la resursele de finanțare induce o stare de relaxare cu efecte pozitive sau negative, sau dimpotrivă, o stare de stres continuu, care și acela la rândul poate să inducă aspecte pozitive sau negative asupra ok, ce aud eu este un oarecare, cum să spun, e legat într-un fel de responsabilitate, nu? Da, cu siguranță. Și înainte să iei banii și după ce te-ai văzut cu banii în buzunar. Evident. Înainte de a lua decizia trebuie să te gândești, ok, că trebuie să-mi respect niște angajamente. Exact. Ok, domnule Dmeca. Eu aș încerca o abordare din direcția unor campanii de lobby și advocacy. De ce? Pentru că noi suntem într-un mediu. Și mediul ăsta de multe ori ostil, dar așa ne-am obișnuit cu mediul ăsta ostil cât se pare normal. Se pare normal să plătim TVA la facturare, nu la încasare.
Păi nu e o resursă, e o resursă. Dar să știm, printr-un mediu asociativ, să ne spunem doleanțele și să modificăm legislația. La ce legislație? TVA-ul, plata TVA-ului la încasare, nu la facturare. Automat mi-asigur asta resursă. Văzută cumva din perspectiva cash flow-ului și a finanțelor companiilor. Pentru că să știți că dacă fiecare își face un calcul, îi generează, sigur că nu 24%, nouă ne-a generat infuzie de flux de numărare pentru marfa care am aruncat-o pe piață de 5% peste noapte. Absolut, e o sursă de finanțare. Da. Mai departe, avem, ce zicea Florentin, foarte bine, depinde din ce unghi abordezi problema, dar dacă reglementezi termenul de plată al facturilor, ai niște reguli foarte clare, 60 de zile. Și atunci poți să vii cu... Cum adică să reglementezi să fie reglementat la nivel de economie, un termen de plată care să genereze automat niște penalități, cum sunt în alte state și nu poți să te duci la infinit cu ele, și atunci ai și de o parte și de alta. Adică nu e o problemă, să nu privești numai dintr-un unghi. Deci cumva vedeți parte din rezolvarea finanțării, probabil cu anumite limite, dar în schimbarea de legislație. Da, la fel ca și cu legea insolvenței, care nu știu câți de la masa asta sau din sală nu s-au lovit și a lovit, pentru că legea insolvenței te poate să n-ai nicio problemă, partenerul tău zâmbăreți, ai livrat, totul e frumos și brusc, mai ales că ai termene 90 de zile, deci în termenul ăla tu ai livrat marfa și în 90 de zile s-a declarat sau s-a întâmplat ceva și vorbesc de cei care o fac intenționat. Atenție. Și la ce vă referiți când spuneți legea insolvenței exact? Să o modifici. În ce sens? În sensul de a nu permite trecerea de pe o firmă pe alta. Înțeleg. Știm foarte, adică din viața de zi cu zi sunt multe puncte care poți să le preîntâmpli. Deci în abordarea asta, automat îți creezi o sursă de finanțare sănătoasă și nu te decapitalizezi și îți creezi probleme și pe urmă când te duci să faci un joint venture, că asta e iarăși o problemă, ai tu acolo niște pete care nu sunt neapărat ale tale, că n-ai vândut la negru, să zicem, produsele, dar în schimb ai avut o grămadă de situații în care niște conturi s-au îngrășat și din păcate sunt niște situații nesănătoase într-o relație cu un viitor partener. Deci e cumva un fel de contaminare care ar trebui reglementată într-un fel ca să o oprim. Ovidiu, ce părere ai? Mi-a plăcut foarte mult ideea cu renunțarea la ego și e din experiență proprie. În 2009, când am hotărât să vând afacerea, renunțarea la ego m-a făcut bogat, ca să zic așa. Aveam banii băgați în niște stocuri care nu se puteau vinde, aveam banii la niște clienți care mureau de pe o zi pe alta, insolvențe, falimente și așa mai departe. Și am înviat renunțând la ego. Pe de altă parte, e o vorbă interesantă care spune orice afacere este finanțabilă sau o bancă îți dă banii dacă se poate autofinanța. Dacă n-ai nevoie de ei. Dacă n-ai nevoie de ei, primești bani. Deci... Deci ar trebui să ajungi la situația în care n-ai nevoie de ei. Ar trebui să să-ți faci un plan de afaceri sau să-ți faci o afacere care să n-aibă nevoie de finanțare și atunci vei primi finanțare. Ok, mulțumesc frumos. Se presupune că ar trebui să trag niște concluzii, dar mi-a venit altă idee în minte și n-am să trag eu nicio concluzie. Am să vă rog să facem un tur de masă și într-o singură frază sau propoziție aș vrea ca fiecare dintre dumneavoastră să ne spună ce îl preocupă cel mai tare apropo de viitor. Care este lucrul acela care vă face stomacul să se strângă apropo de viitor? Un lucru care vi se pare că trebuie spus. Dan? Un singur cuvânt, supraviețuire. Ok, Anca? Performanță, ok. Aș vrea să fiți un pic mai specifici, adică de ce performanță și în ce sens? Ce înseamnă mă preocupă performanța? Mă preocupă performanța societății, a personalului, mă preocupă de tot ce se întâmplă, pentru că prin asta o să avem și finanțare, prin asta o să avem, o să rezolvăm și problemele cu care ne confruntăm. Tot pornește de la ceea ce facem și cum facem. Marius?
undeva prudență și responsabilitate sau lipsa de prudență și responsabilitate pe care o văd încă puțin prea mult în jur. Ioana? Microfonul din mână în mână. Mie nu mi se strânge stomacul, dar pot să spun că mi-aș dori să se întâmple mai multă solidaritate. Pentru că eu cred că asta este cel mai mare beneficiu al crizei. Faptul că ne uităm și vedem nu numai targetul financiar, ci și faptul că că interacționăm unii cu alții și că până la urmă el depinde de felul în care interacționăm. Ok, mulțumesc. Felul în care acționăm și reacționăm. Cristi, tu poți să spui oportunitatea care te preocupă. Da, vreau să spun ca și ce cred eu că o să fie, ce nu văd eu cu ochi buni, lipsa sau incapacitatea noastră de a ne asocia, nu o văd cu ochi buni și îmi strânge stomacul pentru că ține de ego și ține de incapacitatea noastră de a fi solidari într-o cauză și mai degrabă ne certăm într-un concept. Oportunitatea cea mai mare pe care o văd este într-adevăr transformarea individului în acest proces care va induce noi organizații pe care acum nu avem cum să le identificăm, vorbim despre SF-uri. Cred într-o transformare a omului în această perioadă. Criza asta este o oportunitate pentru noi să ne întoarcem la noi ca antreprenori, ca oameni liberi și să creăm ceea ce vrem să vedem în viitor. Ok, mulțumesc. Domnul Dimeca. Primul cuvânt care mi-a venit în minte a fost încredere. Și cum că mi s-a și verificat, încrederea între persoane fizice, juridice, în mediul asociativ, pentru că poți să ajungi la rezolvarea problemelor prin sinergie. Fidiu. Adaptabilitate. Și aici mă refer la rezistența la schimbare. Este o perioadă în care schimbarea este din ce în ce mai prezentă și mai rapidă. Și dacă suntem ușor adaptabili, cred că atunci go with the flow, cum spune americanul. Flow with the go. Sau flow with the go. Ce mi-aș dori foarte mult este ca, poate pentru prima oară la scară istorică, să învățăm din greșeli, mai ales din cele recente, care sunt suficiente, sunt multe, avem tomuri pe care le putem scrie, și să ne schimbăm. Poate ca o completare la ce spunea Răzvan, cred că va trebui să ieșim din șabloanele cu care suntem obișnuiți să gândim, va trebui să fim îndrăzneți și imaginativi și, în primul rând, va trebui să fim relevanți. Ok, mulțumesc. Mie mi-a trecut prin cap sustenabilitate, ca și, mă rog, primul cuvânt care mi-a trecut prin cap. Și explic în sensul că trebuie